Acest program este sponsorizat de Maurer Imobiliare. Bine v-am regăsit, începem săptămâna cu multă frumusețe. Foarte multă frumusețe. Foarte multă frumusețe. Am trecut prin backstage pe acolo și am văzut, Doamne, deci rochile și fetele și ce va nu spune, nu spune nu foarte multe. Auzi, tu crezi că o femeie se naște frumoasă sau devine frumoasă pe parcursul vieții? Își poate educa frumusețea, feminitatea? Eu cred că o femeie este frumoasă în mediul potrivit. În mediul potrivit. Da, dar își poate crea mediul. Absolut, că dacă nu ești frumoasă într-un mediu, mai bine pleci din mediu. Bun, și te duci contează mediu. Foarte mult și atitudinea, categoric. Disciplina, stima de sine, nu? Bine felul înțeles. În care vorbești, felul în care... Felul în care... postura pe care o ai, nu? Toate astea se pot învăța la o școală de modeling. Și o să aflăm imediat. Da, începe Fresh Access. Astăzi învățăm despre frumusețe și de la cine altcineva, dacă nu de la profa de modeling, Larisa Blidariu, care a venit la Fresh Access. Seara și bine v-am găsit! Mulțumesc. Peste 17 ani de experiență în modeling. Exact, da. Și ai început în China. Acum vrei să afli ce vârstă are, nu se spune, draga mea. Nu, dar știu eram că... curioasă dar vârsta. Nu trebuie, frumusețea, femeia nu are vârstă. Larisa, în China ai început. Am început la noi în România, în prima fază, cu o agenție unde m-a dus tata. Tata! Tata! Tata știe ce înseamnă frumusețe. Tata a vrut să scoată așa toată feminitatea din tine, tot potențialul. Da, pentru că eu în liceu am fost foarte slabă tot timpul și cumva trecând prin ceea ce astăzi fetele numesc bullying, cumva tata a vrut să mă duc într-un mediu. Vorbeam unde de mediu, apreciat. Da. Exact, unde să fiu apreciată pentru felul în care arăt și să fac ceva în acest sens. Fără eforturi, pentru că sunt multe care fac eforturi să fie slabe, mai ales în modeling, exact. Nu? Exact, da. Și sunt multe sacrificii. Iar eu, având această siluetă de la mama natură, am spus să profit. Și înaltă, cât ai? 1,80? Nu, Doamne, sunt cea mai micuță tot timpul, 1,74. O, ce și, micuță ești! 1,74! În toate castingurile pe care le făceam în Asia, eu eram cea mai mică, pentru că veneau rusoaicele de 1,80, chiar și chinezoaicele de 1,82. Mă așteptam la chinezoaice să-mi zici, nu știu, 1,60, 1,50, cât... Conștiința generală e că se mai pitice un pic. Da, dar depinde de zonă. Nordul, unde este Shanghai-ul, de exemplu, toate castingurile cu chinezoaice erau peste 1,80. Dar de ce ai ales China? De ce în China? Să pleci singură la o vârstă fragedă? Da, și gândește-te că am plecat, în prima fază am plecat cu agenție, după care am rămas pe cont propriu cu o valiză. Și am spus, vreau să plec în alt oraș. Și am plecat cu o valiză. Cum te-ai descurcat acolo? La început greu, nu pot să spun că ușor. Clar nu a fost ușor, dar mi-a plăcut foarte mult și eu cum mă integrez foarte repede, mie îmi place orice nație, eu sunt prietenă cu toată lumea. M-am integrat foarte repede și dar mi-a plăcut. Dar ce zis tata? Bine, bine, Larisa, ok, te-am dus să faci modeling. Dar totuși nu pleci în China, tată, e prea departe, știi? Prea... Te-a susținut? Da. Câți ani aveai? Când am plecat, am avut deja 23, am terminat facultatea. Adică nu am plecat înainte să-mi termin studiile. Da. Deci tot la întrebarea câți ani aveai am ajuns. Păi da, dar nu se știe acum cât timp, vei? Să știu, sunt calculată. Deci aveai 23 de ani când ai plecat în China. Și de ce China? De ce nu altă țară? De ce nu Europa? Pentru... De ce nu... Pentru Europa trebuie să încep mult mai devreme. Adică undeva la 12-13 ani deja să fii într-o agenție. Așa cum dacă... se întâmplă la tine la școala, la școala pe care o ai. Da. De aceea eu iau copiii acum de la vârste fragede cu care lucrez și pregătesc deja să fie modele și să intre într-o agenție dacă au potențial. Deci la tine pentru așa a fost că... conjunctura, nu aveai de ales cum ar veni, pentru că erai deja în vârstă, ca să spun așa, pentru modeling. Am fost prin Paris, am stat o perioadă acolo, m-am bătut la agenții la ușă, m-au plăcut, dar în momentul în care mă întrebau vârsta, și eu
lucrând câțiva ani în România, câțiva mulți ani, doar că nu am vrut să plec până nu am terminat facultatea. Și în momentul în care am terminat facultatea, deja era prea târziu. Nimeni nu mi-a spus că o să fii bătrână la 22 de ani. Wow! Și am ajuns la agenții, le plăcea de mine, îmi cereau book-ul, hai să te vedem și live. Și în momentul în care ajungeam acolo, îmi spuneau, păi, și pașaportul, ce vârstă ai? Dar de ce există prejudecata asta? Explică-mi și mie, arăți foarte bine. Nu ți se dă vârsta pe care o ai și cu toate astea se împiedică de un număr. De Pentru ce? Că totul este un business. Și în momentul în care tu ajungi într-o agenție, agenția trebuie să investească în tine cel puțin 2 spre 5 ani. Pentru că nu ajungi faimos peste noapte. Doar dacă ai o stea pusă în frunte. E posibil să ai și sunt foarte multe fete care muncesc și sunt foarte multe fete care pur și simplu sunt în locul potrivit, în momentul potrivit. Ei trebuie să-și iau o marjă de eroare de 2 spre 5 ani, să-ți facă ședințe foto, să te trimită în tot felul de locuri în care ei pierd cu tine. Ei investesc bani în tine. Mm-hmm. Și atunci tu poate peste 2 ani începi să câștigi. Sau 5 ani. Și în Asia nu e mentalitatea asta? În Asia sunt foarte multe joburi. În Asia, fiind un market unde în fiecare zi pozăm ceva, sunt foarte multe magazine online, sunt foarte multe, adică de acolo pleacă tot în lume. În China eu pozam de la haine, canapele, telefoane, cărucioare pentru copii, absolut acolo se pozează absolut orice. Wow! Și știi atunci, să vorbești chineză? Foarte puțin, încât să mă înțeleg cu ei în joburi, să cer ce aveam nevoie și să mă descurc cu un taximetrist. Spune-ne ceva în chineză. Că oricum nu înțelegem. cuvinte ifu, cuță, tofa, păr, shui, apă. Și atunci cuvintele încercam să le leg în momentul în care eram acolo și lucram, încercam sau dacă auzeam cuvintele care știam ce înseamnă, știam că ceva nu este ok și începeam să-mi aranjez hainele. Și atunci mă întrebau... Ce mesaj ai pe... Scuză-mă că te-am întrebat așa. Este foarte bun mesajul. I model... Don't judge me till you get work. Nu văd da, spune I model but don't judge me before you catwalk on my high heels. Deci chiar dacă sunt model, pentru că avem tendința de a judeca foarte mult modelele, că s-au împiedicat, că le-a tremurat picioarele, că efectiv toată lumea judecăm modelele, ne uităm la ele pe scenă și spunem a mers un pic cam nu știu cum, cred că au cam tremurat picioarele, uite că s-a împiedicat, uite că a scăpat pantofii din picioare. Ok, puneți pantofii modelului în picioare, care uneori sunt cu 2 numere mai mici, uneori cu 2 numere mai mari, și încearcă să defilezi, să ai atitudine, să prezinți haina, să nu te împiedici, adică nu ne judeca înainte să... Ți s-au întâmplat stângăcii de genul ăsta pe podium? Cred că fiecare podium pentru mine este o provocare. Mi s-au întâmplat de foarte multe ori să am probleme cu rochia. Uneori poate că s-a văzut, uneori a fost ceva foarte scurt. Odată mi s-a întâmplat să cad în momentul în care am ieșit de pe scenă, pentru că aveam, eu port 36-37 la pantofi și aveam ceva ghete numărul 40. Wow. Și dresuri. Adică dresurile care te fac să aluneci, da. Sunt și în momentul în care am încercat să fac dreapta, am alunecat și am căzut. Da. Dar te-a văzut publicul? Sau? Nu. Nu te-a văzut. Dar ce ar fi însemnat pentru tine să te vadă publicul? Ce înseamnă pentru un model? Eu le încerc să le învăț pe fete că nu este nicio problemă. Adică nu înseamnă că se sfârșește lumea, nu înseamnă că ne ridicăm și nu mai putem continua sau începem să plângem sau ne întoarcem înapoi în backstage. Nici vorbă. Zâmbim și mergem mai departe. Asta în momentul respectiv, dar pe viitor o astfel de greșeală îți poate afecta viitoarele contracte? Nici vorbă, nici vorbă. Sunt foarte multe modele, da, sunt foarte multe modele mari care în prezentări acum, la Paris Fashion Week, în ultimul Fashion Week de la Paris, au greșit pe podium, s-au împiedicat, au căzut. Nu se sfârșește tot acolo, pentru că și designerii sunt conștienți în ce situație au defilat. Observ că ești foarte naturală. Mă uitam și la unghii, o culoare neutră, cred că sunt transparente dacă văd, adică un lac, da. Da? Așa.
fără gene, fără extensii, netunată, ca să spun așa. Că, bun, este un lucru esențial în modeling sau pur și simplu așa ești tu prin natura ta, firea ta, ești mai naturală? Da, am acum aceste șuvițe pe care chiar am promis ieri unei mame că le voi scoate, tocmai pentru că una din fetițe și-a făcut și a șuvițe, că a văzut că mie îmi stă bine și a spus, îmi place atât de mult și îmi fac și eu. Și am spus, ok, ajungem și acolo, le scoatem. Bine, eu le-am făcut din cauza vârstei și firelor albe, dar mergem pe cât mai mult natural. Agențiile fug de fete cu buze mari, cu sprâncene tatuate, cu extensii, cu unghii, adică unghiile tot timpul mari, de exemplu, sau pătrățoase, adică unghiile trebuie să fie tot timpul naturale, în culori naturale, micuțe, adică să nu exagerăm. Și nici extensii, pentru că dacă te-ai duce la un job și trebuie să-ți aranjeze extensiile, pierd foarte mult timp. Din motivul ăsta? Și asta ar fi un motiv, da. Și atunci, de fapt, iar la partea de look, la față, toată lumea vrea pe model să poată să lucreze viziunea lor. Tu trebuie să fii o foaie albă pe care să deseneze la fiecare job altceva. Implanturile sunt acceptate? Da, da. Sunt. Acum să dar nu fie, să nu fie foarte mari. Naturale, și depinde, da, naturale. Partea de Paris, Milano... Se dorește încă acel model fără forme, șnur. În schimb, sunt țări acceptate, cum este China, unde eu am lucrat, în care se dorește să ai totuși forme. Deci pentru în funcție că de zonă, nu există un tipar anume. S-ar putea să se schimbe trendul și să ajungem și în Europa să vedem mai multe modele care să nu fie neapărat șnur, ci să aibă forme? Deja s-a cam schimbat și le vedem pe podium și vedem și modele plus size chiar, dar încă designerii, chiar dacă bagă 1, 2, 3 modele cu forme, merg pe ideea de model foarte înalt, slab, pentru că altfel se așează haina, pentru că ei consideră că modelul este pur și simplu un umeraș uman. Nu are voie, de aceea pe podium modelul este foarte simplu, nu are voie să aibă o expresie. A, practic trebuie să vezi haina, nu exact, nu femeia, trebuie să... nu modelul, exact, să spui exact, ce frumoasă, exact. Ce bine arată, ce forme frumoase are femeia, uite ce haină frumoasă, da. Nu? Tu trebuie să prezinți haina, nu modelul. E interesant pentru că de obicei ne gândim că modeling-ul are de-a face cu frumusețea și nu neapărat cu... Nu știu, atitudinea faptului că trebuie să prezinți o haină, nu pe tine. Da, și trebuie să o pui în valoare, trebuie să-i dai viață și trebuie toată lumea care vede haina respectivă să spună wow, pentru haină, nu pentru model. Și să ai un mers foarte simplu, dar cu bineînțeles toate astea, avem... foarte multe fete tinere își doresc, vreau să fiu fotomodel, vreau să fiu model. Da, pentru că se creează o mare confuzie. E partea de un model, poate să fie model de catwalk, care sunt doar prezentări, unde trebuie să fii, să ai atitudine și doar să defilezi toată ziua, sau partea de fotomodel, unde faci poze toată ziua, ești pe site-uri, ești în catalog. Tu ești pentru ce le pregătești pe fetele de la școala ta? Și. Da, și eu am fost, mai ales pentru că fiind scundă, am avut prezentări de modă, multe, dar nu atât de multe încât să mă numesc doar model de catwalk. În schimb, am avut înălțimea ideală în China pentru a poza foarte mult, pentru că și acolo ei nu caută fetele foarte înalte, despre care spuneam rusoaicele și chinezoaicele foarte înalte, nu prindeau ședințe foto, pentru că dacă pui aceeași pereche de blugi pe care noi o purtăm astăzi pe o fată de 1,82, îi vor veni aici. Și dacă ei vreau să vândă acea pereche de blugi undeva în Europa, unde înălțimea medie mică. Da, și oricine se uită pe site, vede poza, spune, a, păi sunt scurs blugii. Corect, da. Și atunci ei trebuie să facă tot timpul. De exemplu, eu pozam în China foarte mult lenjerie modelatoare. Deși n-aș avea nicio să modelez, da. Ești modelată cum trebuie. Dar tocmai pentru că pe mine lenjeria modelatoare arăta într-un fel și spunea, uite, dacă o porți... Arăți așa. Arăți așa. Da. Deci sunt tot felul de trucuri și un model trebuie să intre în toate aceste personaje, să joace un personaj. Când te-ai întors în România? 2018. Și atunci ai deschis și școala de modeling? Da.
Da. Care categorii de vârste se e destinată școala ta? Avem copii de la 4 ani și câteva luni, cea mai mică fetiță, chiar și aici în platou avem de 6 ani, până la 40 plus. Abi! Da. Tu ai auzit? Da. 40 plus. Păi noi putem să mergem la școala de modeling. Poate la tu. La te ajută corp. Am o grupă pentru doamne, unde vin doamne care au născut, au trecut printr-o naștere, nu au mai mers de mult pe tocuri, simt că și-au pierdut feminitatea, stau toată ziua doar așa. Doar pentru dezvoltare doar personală. Exact, pentru atitudine, acest lucru, feminitate, da. Nu ca wow, să defilăm acum idee pe genială. Și au fost podium. Multe doamne care tot mi-au cerut și am spus, bine, facem o grupă pentru doamne. Și au venit și cu prietenele și am făcut o grupă mărișoară. Bun, acum, să spunem că eu am venit la tine acum, la școala de modeling. Hai să ne ridicăm puțin, te rog. Okay. Și învață-mă cum trebuie să defilez, ce postură trebuie să am. Ok. În primul rând facem și exercițiul. Acum avem o carte, nu avem cartea. Avem o carte? Avem niște plante. Mulțumesc, Abi, ești foarte drăguță. Așa. N-ar vrea totuși să spun... Nu e nicio problemă, poți să-mi pui și o plantă în cap. Da, okay. Alisa este ar foarte mai. Ar trebui să ții bărbia un pic ridicată, pentru că dacă o ținem înăuntru, facem gușă. Și atunci trebuie să avem bărbia scoasă, chiar dacă noi simțim că nu este natural, dar bun, în poze... Deci, să ridicăm puțin bărbia, da? Și uite, îți mai spun un truc pentru poze. Noi, modelele, ne mușcăm pe măseaua de minte, din spate. Și mușcăm tare ca să ne scoatem în evidență maxilarul. Așa? La microfon. La microfon. Da, așa. Da. A, așa. Ca să ne scoatem în evidență maxilarul. E bine pentru așa? Calvel. Mm-hmm. Deci când facem poze, noi mai avem și alte trucuri. Da, trebuie să... Nu pot să zâmbesc dacă... Păi nu zâmbesc, zâmbesc din ochi. A, zâmbesc din ochi. Ia, Adrian, zâmbesc din ochi. Și la ochi, mai, ca să avem o atitudine, să avem atitudinea de model, trebuie să-ți ridici puțin ploapa de jos. Și să micșorezi puțin ochii, dar să nu pară că dormi. Să nu pară că dorm. Exact. Nu facem așa, de nu mai vedem scena. Așa micuț, micuț, micuț. E bine așa? Da, doar puțin. Ok, bun. Bine, acasă exercițiul cu oglinda este cel mai bun. Așa, postura, ia să vedem. La postură... Umerii în spate? Sau? Umerii în spate, da, la sotul. Da, dăm înapoi ochiuliciul. Bun. Umerii îi tragem în spate, dar nu îi tragem și stăm. Așa, nenatural. Nu. La microfon. Scuze, așa. Timpul... nu-i tragem și stăm cu ei ridicați, încercăm să-i ținem relaxați. Relaxați. Da. Așa. Aici spate, ar trebui sus. Să ai tensiunea de spate drept. Ah, bun. Aici ar trebui să o simți. Da. Nu numeri. Bun. Ok. Mi-am corectat postura, gata. Așa. Așa, bun. Atunci, bazinul la modele, nu mergem cu fundul în spate. Deci este nu așa, greșit. Cum da. Avem noi tendința... Să mergem să ne accentuăm fundul. Să ne fundul. Etalăm, așa, nu. Da. Modelele merg cu bazinul în față. Cu bazinul în față. Exact. Wow. Altă postură deja. Și acum, te învăț un truc pe care îl folosesc foarte multe modele și mai ales la partea de mis. Așa. Trebuie să stai cu un picior... De exemplu, luăm stângul, cu vârful la ora 12. Așa. Așa. Iar cu celălalt picior stăm undeva între 2.5-3. Și în momentul acesta, pentru că altfel, uite, dacă te uiți la mine, dacă eu aș vrea să-mi accentuez fundul, să am S-ul acela, dacă stau cu fața spre tine, nu am talie și aș sta, nu așa. Stau frumos. Da. În schimb, dacă fac poziția aceasta pe care o am la mis, am și fund, am și talie. Așa e bine? E, și acum avem o problemă cu mâna. Niciodată încheieturi rupte. Niciodată? Adică nu facem. Nu facem așa, încheieturi rupte, da? Nu. Deci tot timpul încheietura trebuie să fie așa. Mâna în buzunar poți să o bagi cu un deget lăsat afară. Da. Exact. Și acum, de aici așa. Ne jucăm. Exact, de încheietură. Perfect, Larisa. Bun. Așa. Și uite, să las un pic microfonul încât să te aranjez uitându-mă la cadru. Da. Deci, ținem iar picioarele. Așa. Unul la 12, celălalt la 3. Așa, bun. 12, chiar spre cameră. Uh-huh. Așa.
Și acum, îți și lași greutatea pe partea din spate. Da, așa. Pe fund. Am lăsat. Și celălalt ridici, da? La mine este ridicat vârful. Piciorul. Topul, da. Exact. Și acum să-ți văd și talia în cadru. Așa. Așa, exact. A, cea mai bună... Acum, ca să avem tot așa o talie micuță, trebuie să ai distanță între mâini, mai ales dacă tu porți ceva aceeași culoare. Da, pentru că altfel te face plinuță. Da. Tu trebuie să ai un pic de gaură. Așa, aici, ca să nu... Și aici, iar avem încheierea ruptă. Perfect. Îmi place, îmi place ce vorbiți, dar deci... haideți să le vedem pe fetele care fac o poză, de foarte vă rog. Mult așa. Timp. Pac, pac, pac. Așa, gata. Da, hai să le vedem pe fete. Te rog să iei un loc. Deci eu deja am învățat. Deci toate doamnele care s-au uitat acum la noi au învățat o postură corectă, feminină și foarte pentru... bine de pozat. Foarte da, bună pentru, pentru posing, poze. Asta am încercat să poze, arătăm, Adrian, da. Să le învățăm pe fetele, pe femeile de acasă cum să arate bine într-o poză și să-și corecteze postura. Și acum sunt curioasă cum arată fetițele modele de la școala ta și cum defilează și ce postură au, acum că ați înțeles care e o postură corectă și o poziție corectă, după cât timp de cursuri? Avem fete de la diferite luni de când sunt la noi. Avem și care sunt de mai puțin timp, avem și de care sunt de un an de zile la noi. O veți vedea pe Antonia, a doua fată care va intra, este de un an. Este prima mea cursantă, ea și sora ei mai mare. Sunt primele mele cursante când am ajuns în București. M-au văzut pe Instagram și... Practic, tot ceea ce ele vor arăta au realizat în mai puțin de un an de zile. Da. Sunt corect. Care au și doar jumătate Bun. De an sau poate chiar doar 4 luni la noi. Bun, păi hai să le vedem pe rând, de la mic la mare, nu? Da, începem cu Diana de 6 anișori. Diana. E fix de la mic la mare. Pe Diana o mai vedeți și prin reclame TV. Ea este foarte prietenoasă cu camera, prietenă cu camera, pentru că nu este străină de apariții, reclame. Ne poți poza? Superb, Diana. Minunată. Să facem și o piruetă. Și la piruetă am văzut acolo că sunt niște tehnici care trebuie să da, este și la, și la piruetă, într-adevăr. Dacă doriți, vă arăt mai târziu mult mai multe. Sigur, eu sunt absolut convinsă că devenim aici prieteni la Fresh Access și ne vedem tot mai des. Următoarea... Mulțumim, Diana. Mulțumim, Diana. Vine Antonia. Domnișoara despre care ai și spus că a fost încă de la început. Da, ea a fost încă de la Antonia. Început și... De fapt, colecția pe care o vedem acum prezentată de Rocky este colecția ei și a surorii ei mai mari. Wow! Și câți ani ai, Antonia? Nu poate să spună. Acum are 10, dar noi o cunoaștem, eu o cunosc de la 9 anișori. Mulți înainte, absolut superbă. Super. Și Rocky este divină. Deja v-am spus asta și înainte să intrăm. Au participat la foarte multe concursuri de Miss în Dubai, au câștigat locul întâi. Super! Mulțumim mult de tot! Viitoare Miss Univers! Așteptăm să auzim cât mai multe de bine despre ea. Următoarea Maria. Domnișoară Maria. Divină rochea. Absolut superbă. Dacă mă întreb pe mine, cred că asta poate să fie și o inspirație pentru viitorul sezon de nunți. Da, da, dar foarte mult fetele și-au dorit să aibă, să-și facă o colecție de Rocky, ne va spune mult mai multe Alexia, va intra la final, pe care ele și tinerele fete care participă la concursuri de Miss, să poată să aibă o rochie potrivită vârstei, să nu fie nici foarte încărcată. Vorbim imediat. Exact. Mulțumim, Maria. Următoarea. Ștefania. Și așa cum vedeți, la școală nu sunt criterii de înălțime sau siluetă. Da. Și vreau să lucrez cu fetele pe partea aceasta de psihic, să te simți bine în orice corp, chiar dacă ai kilograme în minus, chiar dacă ai kilograme în plus, pentru că și eu am trecut prin kilogramele în minus, știu ce înseamnă, dar și cele în plus. Dacă nu, din punct de vedere al sănătății tale, nu este
nu ți este benefic să slăbești, atunci să ne simțim bine așa cum suntem. Amalia? Îmi place foarte mult mișcarea asta pe care am văzut că deja o este o mișcare foarte feminină și este celebră pentru că a fost făcută de Naomi Campbell prima dată. Ele au învățat-o toate. Anastasia? Rochile sunt fabuloase. Rochia este așa de faină. Uite, așa și... am avut eu la ziua fetiței când am primit 3 ani, dar pe roz mi-am făcut-o. Este divină. Adevărul e că și eu am probat din rochi și îmi vin și mie. Cred că e un sentiment foarte fain. Mulțumim. Mulțumim frumos. O să vedem și următoarea rochie. Caterina? Văd că avem niște rochii pastelate în mod special, adică din câte am observat și cumva pe aceeași idee. Exact. Asta ne va spune mai multe Alexia de ce a ales. Imediat. Da. Ca să nu vorbesc eu în numele ei. Bun, mulțumim. Uite, avem imagini în spate din tabăra de modeling. A durat 7 zile, am fost în Grecia. A fost în tabără, în da, Grecia. Da, facem și tabără. Uite, am avut două modele pentru Cătălin Botezatu și una din ele are 36 de ani. Ok, vreau să vă spun că din toate rochiile este absolut cucerită de Marta? Această rochie și este pusă extrem de bine în valoare de către modelul wow, pe care... Wow, cine e creatoarea de modă sau creatorul? Fetele, Alexia și Antonia. Ele sunt cele care au venit cu ideea și le execută într-un atelier. Este divină rochia aceasta. Foarte studiază frumos. Designul, studiază tot ce înseamnă creație, își doresc să fac asta pe viitor. O să le cunoaștem astăzi, dar eu sper să auzim mai des despre creațiile lor și ori de câte ori au idei atât de faine să vină la fresh. Sunt creații unicat, făcute la comandă sau serie? Din câte am înțeles, îți fac la comandă. La comandă, da. Avem pe Ariana. Asta e. Ariana este și ea printre primele mele cursante în București. A crescut alături de mine, a venit la început cu umerii toți timpul în față. Lăsați și mă bucur foarte mult pentru ea, acum când o văd defilând. Atunci când observăm deja la copii că din cauza școlii, că din cauza ghiozdanului, că din diferite cauze încep să-și modifice postura într-un mod care nu e foarte, nu le aduce foarte multe beneficii, cred că am putea să apelăm și la varianta da, asta. Cursurile de modeling, de fapt, nu se adresează doar ca să fii model, pentru că le-am structurat încât să lucrăm cu ele pe partea de postură, pe partea de bune maniere, pe partea de creativitate. Mulțumim. Nu doar a fi model și viitorul acesta de model este doar poate 1 sau 2% din tot ce vine la cursuri. Și mi se pare fantastic că luați în considerare și dezvoltarea lor emoțională, pentru că să ajungi, nu știu, să mergi constant la castinguri și poate că nu e întotdeauna castingul. Alexia? Și rochia este divină și modul în care o prezintă este absolut fabulos. Ziceam că mi se pare fantastic că cumva le îngrijiți și sănătatea emoțională ca să poată să facă față acestor refuzuri, pentru că nu mi se pare tocmai ok și ușor ca la vârsta adolescenței mai ales să treci constant prin această judecată a oamenilor la castinguri, dacă ești sau nu suficient de bună, dacă ești sau nu suficient de frumoasă. Mulțumim mult, Alexia! Da. De aceea, cumva, eu am vrut și mi-am dorit foarte mult să fac aceste cursuri cu copii și să le predau, pentru că la mine vine din experiența mea de model. Eu am trecut în China prin 14 castinguri pe zi, în care erau zile în care nu luam niciunul, erau zile în care luam 5-10 și eram fericită. Nu ți-e greu să refuzi o copilă? Adică mi se pare foarte greu să faci o selecție și la final să spui tu n-ai trecut castingul. Mie îmi este greu, pentru că eu păi am da, te întrebam pe tine. Da, eu știu și ce înseamnă partea viața modelului și cum vezi lucrurile din punct de vedere al unui model. Dar celor din breaslă, designerilor, organizatorilor de evenimente, nu le este greu să spună tu nu. Adică ei pun fetele în linie și spun tu, restul mulțumim.
Bun, le invităm și pe fete să ia loc alături de tine, să ne povestească puțin despre acest concept și despre, și despre Rocky. Așa, și în despre două minute, pentru că emisiunea nu ne permite mai mult. Dar promitem că ne mai vedem cu ocazie la Fresh ca să ne povestiți în detaliu despre acest concept. Alexia, și despre poți să încep tu. Spune-mi de ce ai urmat cursurile școlii de modeling a Larisei și cum te-a transformat pe tine? Am ales să urmez aceste cursuri pentru că am vrut să am mai multă încredere în mine, am vrut să am o postură mai grațioasă și să mă dezvolt într-un mod armonios. M-au ajutat aceste cursuri pentru că m-au învățat că pot să ies în fața într-un public numeros și că pot să am încredere în mine, pentru că înainte nu prea aveam atât de mult curaj și Larisa mi-a dat încredere în mine și să mă iubesc pentru ceea ce sunt eu. Pentru că ești minunată. Larisa, dar voi aveți o relație foarte strânsă. Uite, o ții de mână, vă țineți de mână. Mai ales că sunt printre primele fete, ți-am spus că sunt printre primele. Nu mai ai microfon și nu... Sunt printre primele fete care au venit, ele chiar primele, Ariana a treia, cred că mi-ai venit, nu? Și am emoții cu ele și când le văd acum sunt fericită pentru ele. Da, și am o relație, da, adică foarte... Practic tu nu ai făcut doar un business din asta, tu chiar pui suflet cu fiecare... Da, exact. Da, da. Avem o familie numeroasă, ieri am avut o gală. Ariana, la tine cum e? Eu am început cursurile de modeling... Mai exact pentru a avea mult mai multă încredere în mine. Am venit la cursurile Larisei acum un an, în octombrie 2021 și m-au ajutat pe tot ce înseamnă mers, catwalk, poze. Am învățat foarte multe. Postură, aveam o problemă cu spatele. La Ariana aveam o problemă cu spatele și medical a rezolvat-o și am rezolvat-o și pe partea de modeling. Și cu Ariana am trecut tot așa printr-o fază în care a vrut să renunțe, dacă îți amintești. Pentru că este o... Toată lumea trebuie să înțeleagă că nu putem promite, sau eu nu pot să promit că toate fetele vor intra într-o agenție. Sau dar vor lupți avea pentru fiecare în parte, nu? Exact, dar ele trebuie să înțeleagă că din aceste cursuri trebuie să ia tot ce e mai bun pentru viață și pentru viitor, să fie femei frumoase și când intră într-un spațiu să lumineze, să strălucească. Prin bunătate, prin, că de aceea le implic în tot felul de acțiuni caritabile, să ajutăm alți copii la rândul nostru, prin a le da cumva puterea de a-și găsi un alt drum, cum sunt ele pe partea de design cu rochile. Ariana face accesorii foarte frumoase, handmade, și încercăm să facem shooting-uri cu accesoriile ei, să le postăm și să le punem la vânzare. Adică încerc să găsesc. Să le găsești un drum, să le crești un drum. Exact. Da. Mă bucur tare mult că v-am avut în platou astăzi și vă mai așteptăm. Mai veniți, da? Da. Cu o colecție de haine, ceva, dacă spui că faci haine. Împreună cu sora mea. Împreună cu sora ta, chiar te rog. Cum o cheamă pe sora ta? Ține microfonul. Antonia. Antonia, e mai mare sau mai mică? E mai mică. Este a doua fată care a defilat. Și le desenezi? Cum? Da, eu cu sora mea ne gândim la idee, la materiale și la ce emoții vrem să transmitem în colecție și după aceea le desenăm. Ne desenăm ideile noastre pe foaie. De aceasta întrebai și de culori, pentru că eu știam, dar am lăsat-o pe Alexia să vină. Prima lor colecție a fost Sisters Love și fiecare rochie însemna o floare din aceeași grădină. Vă așteptăm, vă așteptăm la Fresh Access cu această colecție, da? Da. Mulțumim mult! Mulțumim. Haideți să vedem cum o să fie vremea și dacă putem să ieșim așa elegante și feminine pe stradă sau trebuie să ne luăm o geacă groasă, niște ghete, niște bocanci, ceva acolo, Abi, ne-a adus iarnă. Deci, fii atentă, putem să ieșim așa superbe cu rochile astea minunate și pe sub luăm, ne încălțăm cu bocanci și apoi între două stații de metro alergăm să prindem... Abi, nu vrem să ne dai sugestii despre cum să purtăm aceste rochii, ci dacă putem să le purtăm fără geci, fără bocanci, fără... Nu, răspuns ba da. Nu. Da? Ba da, da. Pentru următoarea perioadă, dar nu pentru mult timp, pentru vreo 3-4 zile doar, până pe vreo 26, cam așa, ianuarie, vom avea temperaturi mai crescute decât media perioadei. Dar lucrul acesta nu o să dureze foarte mult, însă ne putem bucura de el. Avem temperaturi mai crescute decât ar trebui să fie în ianuarie. Până la urmă, e bine, hai să ne bucurăm de vremea pe care o avem. Pentru că
Pe la finalul lunii, ianuarie, începutul lunii februarie, ce credeți? Vor veni ploile și ninsorile? Meteorologii au emis deja prognoza pentru următoarele două săptămâni și pe la jumătatea intervalului, adică cam de acum în vreo săptămână, o să putem să ne așteptăm la ninsori în toată țara. Atât de tare le-am așteptat, sperăm să fie ca în povești și să nu fie ca în coșmaruri, să fie ninsori din acelea în care să putem să ne bucurăm la o bulgăreală și la un om de zăpadă și nu ninsori din acelea în care ne enervăm că e mult prea multă mizerie pe jos și că nu avem drumurile curățate și că stăm prea mult în trafic. Totuși, asta depinde și de zona în care ne aflăm. Până atunci însă, la noapte vom avea temperaturi, o temperatură medie de 0-1 grad cam în toată zona de sud a țării, iar în zona de centru vom avea în jur de minus 2, minus 3 grade. 4 grade vom avea în zona Banatului, acolo unde vom avea și precipitații. Mâine, după cum vă spuneam, vom avea temperaturi ceva mai crescute decât media perioadei, dar nu vă așteptați să ajungem totuși din nou la cele 16-18 grade pe care le-am avut săptămâna trecută. Vom avea 3-4 grade în zona de sud a țării, în timp ce în zona Transilvaniei vom avea 6-7 grade, iar până la finalul săptămânii acesteia vom ajunge pe undeva pe la vreo 10 grade în zona Transilvaniei. Ne ajungem la 18, dar și 10, eu zic că-s bune. Da, sunt foarte bune, Abi. Mai ales dacă după vin ninsorile, fără ploi, sperăm. Da, bine, ninsorile au farmec atunci când sunt sărbătorile. Deja suntem cu gândul la primăvară, deja suntem cu gândul, am văzut și rochii spectaculoase. Acum o să vedem machiaje spectaculoase. Bianca Perja e alături de noi la Fresh Access. Și o să vorbim despre Smokey Eyes, celebrul Smokey Eyes. Bună, vă mulțumesc pentru invitație. Un lucru interesant despre acest machiaj este că a fost folosit de când au apărut filmele alb-negru. Era un machiaj foarte preferat în rândul actrițelor, deoarece, nefiind culori la vremea respectivă, le evidenția foarte frumos ochii. Deci filmele erau alb-negru și ca să le evidențieze ochii se făcea... Dar de fapt ce înseamnă acest smokey eyes? Uite, și mie mi-ai făcut astăzi smokey eyes, un machiaj pe negru, în care ți se evidențiază ochii și trăsăturile, adică... Dar ce înseamnă smokey, de fapt? În principiu, machiajul smokey eyes reprezintă o succesiune de intensități și culori foarte bine stompate între ele. Ideal ar fi să nu existe linii de marcație, cum este, de exemplu, la Cut Crease. Clar, cel mai cerut este smokey eyes pe negru, dar există mai multe variațiuni în funcție și de preferințe. Sunt multe persoane care confundă, cum ziceai, smokey eyes cu cut crease. Chiar avem un carton în care putem să vedem diferența clară. Deci la smokey eyes avem super bine blenduită zona. Culorile între ele sunt foarte bine stompate, din câte se poate observa. De obicei se folosesc o culoare maxim 2. Există smokey și pe alte culori în afară de negru și gri? Cele mai cerute, da, sunt pe negru, pe marouri, dar cele mai cerute sunt în culori închise, dar clar pot fi, există și soft smokey eyes, unde putem folosi nuanțe de roze, nuanțe mai deschise. În funcție de forma ochiului, de exemplu, ai mei sunt un pic exoftalmici și atunci o culoare neagră e recomandată o culoare închisă. Dar sunt persoane cu ochii nu la fel de proeminenți și atunci nu e recomandat să pună negru, nu? În mare parte ține și de preferințe, pentru că machiajul smokey eyes se face cam în același mod, indiferent de culoare. Da, ne putem folosi de culori pentru a scoate în evidență culoarea irisului. De exemplu, dacă avem un ochi verde, este foarte recomandat să punem culori care conțin pigment roșu pentru a evidenția culoarea irisului. Adică putem să facem smokey eyes cu roz, cu vișiniu, cu sigur. Și sigur. Ce înseamnă smokey? Adică care e diferența dintre un smokey cu vișiniu și un machiaj normal cu vișiniu? Păi, de exemplu, dacă vrem un cut crease, la cut crease trebuie să punem lumină în colțul intern al ochiului, pe când la smokey eyes punem aceeași culoare din colțul intern până în colțul extern.
Aici uite, aici, de exemplu, este un cut crease și se vede foarte bine linia definită în colțul intern. Când purtăm smokey eyes, acest tip de machiaj, când e recomandat? Eu am avut cereri foarte mari când la nunți, la evenimente de genul acesta, chiar seara și mirese mi-au cerut, da. Ziua da. Nu putem să purtăm smokey eyes, sau e un pic cam puternic pentru putem purta cu niște culori mai naturale, cu marouri, cu rozeuri, cu vișiniu. Mie îmi place să port cu vișiniu. E recomandat și eyeliner-ul? Adică poți să spui că ai smokey eyes dacă nu ai eyeliner făcut? Ideea este că dacă vrem să ca machiajul să aibă o intensitate mai mare, putem folosi eyelinerul ca bază, pe care ulterior să-l fixăm cu fard și atunci efectul va fi mult mai intens. Sau chiar și cu creion negru de ochi, pe care le stompăm foarte bine și îl fixăm cu fard. Există anumite reguli dacă avem ochii făcuți smoky și este o culoare intensă, ce fel de ruj ar trebui să purtăm? Cum ar trebui să fie machiajul în restul feței? Din punctul meu de vedere putem, da, să folosim și roșu. Mie îmi place foarte mult cum arată buzele roșii cu smoking pe negru, dar sunt persoane care vor să se focuseze doar pe partea ochilor, persoane care vor să focuseze machiajul doar pe buze și atunci există așa un echilibru. De acție de avantajele pe care le ai, spre exemplu. De exemplu, ție îți place foarte mult culoarea irisului tău, poți să evidențiezi foarte mult prin machiajul ochiului și să ai pe buze o culoare mai naturală. Dar există și reguli, adică nu folosim aceeași nuanță cu cea a ochilor sau Nu, contrast? Arată foarte bine când folosim pe buze nuanțe care să fie similare cu cele de la ochi. De exemplu, dacă folosim nuanțe de roze, de nude la ochi, arată foarte bine să avem și rujul în aceleași nuanțe. Nu, mă refeream la nuanța ochilor tăi. Dacă ai ochii verzi, spre exemplu, să faci un smoky cu verde sau cu albastru. Cel mai bine la ochii verzi arată culorile care conțin pigment roșu. Pigment roșu, da. Bun. La ochii albaștri merge foarte bine să folosești culori care conțin pigment galben. Culori aurii, culori calde. La ochii căprui arată foarte bine culorile acestea, tip verde, albastru. Contrastante, cumva. Da. De exemplu, mie îmi plăcea foarte mult albastru la ochi și am cerut să mă fac cu albastru și mi-a spus cineva, păi nu poți să folosești albastru pentru că ai ochii căprui. Și mi se pare că arată foarte bine. Oricum, eu consider că oricine trebuie să poarte fix ce culori preferă, adică putem să ieșim din regulile acestea. Pentru că avem o poză cu etapele prin care putem să realizăm smokey eyes. Și aș vrea să ne treci cumva așa, cumva prin fiecare etapă, cam ce ar trebui, de ce produse avem nevoie și cum ar trebui să efectuăm. Sigur. Aici este o metodă, zic eu, mai ușoară de mulțumim, așa și trebuie. De a crea acest machiaj. Bine, oricum, în prealabil e recomandat să avem o bază pentru fardul de ploape, ca să ne reziste cât mai mult. După care începem cu cele mai deschise culori, culorile de tranziție, marouri deschise, rozeuri. Pe care le punem, pe care le punem mai aproape de sprânceană. Da, în pliu. Și se pierde spre sprânceană cumva. Ok, nuanța. Și apoi începem pe pliuapă cu ceva mult mai închis. Da, da, da. După aceea, treptat, adăugăm culorile închise. În cazul acesta s-a folosit negru și maro. Cât de mult putem urca pe ploapă? Atât cât să se vadă natural, pentru că dacă stăm să ne gândim cum pică lumina, lumina pică pe arcadă. Deci nu ar fi natural să urcăm cu fardul până arcadă, sus. Pentru că în mod natural nu pică așa lumina pe el. Deci trebuie să rămânem într-o zonă cât mai naturală. Cât mai naturală. Văd aici în exemplu pe care îl avem că avem la nu știu exact cum se numește. În colțul intern, în colțul intern. S-a folosit un pic de glitter.
asta este în funcție de preferința fiecăruia. Putem folosi și un iluminator simplu. Ok, dar e obligatoriu să avem ceva mai deschis acolo pentru ca să putem să, nu știu, mărim ochii sau care este efectul? Aici efectul cu distanța dintre ochi, nu? Da, nu recomand persoanelor care au ochii depărtați să pună lumină în colțurile interne, pentru că automat creează iluzia că sunt și mai depărtați ochii. În schimb, persoanele cu ochii mai apropiați e recomandat să pună o lumină în colțul intern. De asemenea, oricine poate să ilumineze și arcada, arată foarte bine, e și în imagine iluminată. La Smokey Eyes trebuie să îi asortăm cumva de preferat cu gene mai bogate, gene false, sau putem și cu un simplu rimel? Sigur că se poate folosi doar mascara. Dacă dorim un efect foarte intens, atunci da, arată foarte bine și cu gene false, gene fir cu fir. Am observat că dacă nu ai gene, nu neapărat false, dacă nu ai gene bogate sau nu ești bine dată cu rimel, ochii nu sunt așa de accentuați, știi? Din contră, nu arată așa de bine. Sau fără eyeliner. Contează foarte mult eyelinerul. Îți conturează altfel ochiul. Da, clar, fiind foarte intens, atunci scoate în evidență irisul, culoarea irisului. Da, nu toată lumea preferă, depinde foarte mult de personalitatea fiecăruia. Dar se potrivește acest smokey eyes la orice femeie? Din punctul meu de vedere, da. Mi se pare că este un machiaj emblematic, care are o istorie bogată și cumva nu văd de ce nu ar avantaja orice persoană. Se întâmplă să ceară cineva smokey eyes și tu să-ți dai seama că nu i-ar sta bine cu anumite nuanțe, de exemplu pe negru, da? Pentru că e foarte importantă și forma ochiului. Și eu spun vreau smokey eyes și tu mi-ai spune nu ți-ar sta bine. După ce criterii faci evaluarea asta? Adică să-ți dai seama dacă i-ar sta sau nu bine cu smokey eyes pe negru? Foarte tare depinde și de forma ochiului. De exemplu, dacă are ochii mai mari, clar un smokey eyes ar avantaja-o foarte bine. Posibil că o persoană care are ochii foarte mici, atunci să creeze efectul de ochi și mai mici. Da. Dar și ar întuneca-o, nu? Da, ar întuneca fața foarte practic, mult. Practic, smokey eyes creează efectul de ochi mai mici. Da. Da. Și dacă vrem să fie... Care ar fi opusul? Cat Chris. Care era în imaginea aceea? Mai deschise, nu? Practic să avem în pliu să avem ceva închis și pe ploapă efectiv să avem o nuanță deschisă. Pe ploapa mobilă să avem o culoare deschisă și în pliu și în colțul extern să fie ceva mai închis pentru a crea iluzia aceea optică și eventual, dacă dorim, putem pune și creion pe linia, pe un creion acolo? Da, mai dar deschis. Dar când e recomandat să pui creion pe conjunctivă, să te dai cu eyeliner pe conjunctivă aici, în interiorul ochiului? Oricând, adică să fiind atâtea culori, arată bine, de exemplu, și dacă avem un smokey eyes negru, să folosim un creion de ochi colorat, arată foarte interesant. Dacă dorim efect de mărire, punem o culoare mai deschisă, un nude, nu neapărat alb, că se vede foarte tare. Am observat că întotdeauna începi cu o bază deschisă la culoare. Pe ploapă. Depinde foarte și tare. Și la mine și în general. Nu prea contează pentru că, bine, există și baze colorate, bază neagră, bază în toate culorile, pentru a obține un efect foarte intens. Dar există și baze translucide care nu se văd sau eu folosesc de obicei în culoarea pielii. Uite cât de frumos. Da. Uite, Abby, superbă. Eu am mai o curiozitate legată de machiajul la ochi în general. E bine că atunci când începem machiajul la ochi să avem fundul de ten dat, să avem fund de ten pe ploape sau e de preferat să începem machiajul și apoi să dăm cu fund de ten? Eu de obicei încep cu machiajul ochilor dacă este foarte complex. Okay. Pentru că efectul final vreau să fie foarte curat și atunci dacă eu... Se mai întâmplă să cadă far pe sub ochi, prefer să cură zona de sub ochi și apoi să aplic fondul de ten și restul machiajului. Mi se pare cel mai ușor așa decât să stai după aceea să îndepărtezi fartul de peste fond de ten.
Da, mie îmi place foarte mult Smokey Eyes. Deja știm, adică ori de câte ori te vedem pe tine, da, tu ești serios, cu Smokey Eyes. Mi se pare că mi se potrivește cel mai bine la forma ochilor. Da. Și pozele ies spectaculoase, nu trebuie să mai pui filtru, știi, să-ți faci ochii, că de multe ori dacă sunt nemachiată complet, există în aplicație funcția să-ți faci smokey eyes, să-ți, da, știi? Da. Și arată, filtre, da, da. Da. Și așa, dacă am smokey eyes, nu trebuie niciun filtru, pentru că sunt asigurată. Sigur. Mulțumim mult, Bianca, și te așteptăm cât mai des la Fresh, pentru ca să ne faci smokey eyes. Să ne faci smokey eyes, să ne înveți. Eu am învățat cu aia conturul de data trecută. Habar n-aveam nimic din ce spuneai. Adică era pentru prima dată când auzeam lucrurile alea și despre cum ar trebui. Hai că trebuie să luăm publicitate. Bine, hai că luăm publicitate. Mulțumim. Ne revedem după o scurtă pauză de publicitate. Facem ceaiuri și remedii indiene împotriva răcelii și gripei.